salutare și încă un video marca Daniel și Dad Exploring. Chiar că explorăm de data aceasta. Am fost până în orașul vecin, în statul vecin, și din cauza că a plouat foarte mult, a nins foarte mult, drumurile s-au închis. Așa că suntem undeva rătăciți pe Coclauri, în Anglia, dar e o zonă foarte frumoasă. Haideți să vedeți și voi ce frumos este și cum se merge cu Volvo XC90 pe zăpadă! Dar unde suntem? Deci chiar nu știu unde suntem. Chiar suntem rătăciți rău de tot. Încerc să fac stânga, Google. Google-ul încerc să fac stânga undeva. Uite, așa arată câmpurile din Anglia cu zăpadă. Și orașe și state puțin, când lumea stă acasă. Astea sunt autostrăzile și drumurile din Anglia. Uite ce frumoasă e și casa aia de acolo, Ingrid. Da. Am uitat să vă spun că sunt cu Ingrid, care are un rol de cameraman astăzi. Deci mie îmi place, mi-ar mai plăcea, ne mai rătăcim așa. Uite, casa din lemn, uite ce frumoasă e. Vreau să merg încet, nu mă grăbesc nicăieri. Uite ce, haide Ingrid, filmează tu, uite așa în față. Încă mai e zăpadă pe drum. O fi deschis drumul ăsta pe unde mergem, Ingrid? Să sperăm că da. Am încercat să mergem pe un alt drum care era închis. Așa m-a luat Google-ul. Ce-mi place iarna? Vă place iarna? Mie îmi place iarna. De când am XC90 nu mă mai deranjează. Nici să conduc, nici să plec. Aia, dacă e drumul închis, o iau pe câmp, nu e problemă. Mie îmi place iarna. Dar doar când e așa ninsoare frumos, când e urât ca în Anglia și plouă tot timpul, nu mai îmi place. Dar acum ca ninț e perfect. Da, e perfect să ne rătăcim, a? Da. Ce e mai frumos decât să noi doi să ne rătăcim pe drum. Asta e frumos. Uite, îmi zice că ajungem undeva. Navigația îmi zice că ajungem undeva, dar nu știu unde îmi zice. Vedem. Astea sunt drumurile, uite, așa arată drumurile între sate și între orașe, pe aici, prin Anglia. O Skoda. A plouat foarte mult. A plouat foarte mult în ultima, înainte de Crăciun. Și de Crăciun un pic, da, chiar înainte de Crăciun a plouat foarte mult și e pământul îmbibat cu apă. E foarte multă apă în pământ, foarte multă apă pe râuri. Și da, au dat râurile pe din afară și s-au închis multe drumuri din astea mai micuțe. Drumuri comunale, drumuri sătești. Și... da, acum ninge, de câteva zile ninge în fiecare zi. Ia uite ce dă apă e pe drum pe aici. Ia Ingrid, filmezi tu apa ca să fiu eu atent la drum. Uite cum curge apa pe drumuri. A, și aici ne ia iară peste, pe lângă râu, peste râu, pe undeva. Hai să vedem cum e când ajungem jos în vale la râu. Uite, încetinește, aici trebuie să încetinim, că s-a rupt drumul. Ia să vedem. A, aici repară ăștia gardul și de-aia se construiește, le-a căzut gardul. Ia uite ce dă apă acolo, Ingrid, în stânga. Nu știu de ce am impresia că... unde ne-a dus? Nu știu de ce am impresia că ne-a dus înapoi. A? Tu ai impresia asta că ne-a dus înapoi? Nu știu. Sau mergem spre casă? Nu știu, să zic. Și chiar suntem rătăciți rău de tot. Ia uite, cum o... eu n-aș avea curaj să parchez mașina ca asta. Oh, autobuzul! Cum facem cu autobuzul? Dai să dau eu înapoi, lasă-l! Am dat eu înapoi să-i facem loc la autobuz. Deci pe aici, pe unde abia avem noi loc cu mașina,
Omul circulă cu autobuzul. Ia uite ce căsuțe frumoase pe aici, pe sus. Chiar pe malul râului, dar nu acum când e râul ieșit din matcă. Nu cred că ar vrea nimeni să stea pe malul râului cu râul ieșit din matcă. Uite, oițele le-a dus sus la deal ca să nu le ia apa. Noi în ce direcție mergem? Înainte. Înainte. Da, din păcate. Din păcate, cam asta se întâmplă în Anglia când plouă. Se inundă drumurile. Când plouă mult, se inundă drumurile și se închid. Noroc că sunt asfaltate drumuri de astea prin pădure sau pe câmpuri și te bagă pe ocolit, te ocolește peste tot până ajungi acolo, da. Cumva, cumva ajungem. Da, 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 cumva, cumva ajungem noi înapoi acasă. Cam asta e până Anglia cu ploaia. Trebuie să ai o mașină când stai la țară, când stai la în zonă de asta rurală, trebuie să ai o mașină care să te ducă pe toate drumurile, să ai îmbrăcăminte adecvată, să nu te plouă, cu umbrela oricum nu prea ai ce face. Ți-o ia vântul, ți-o zboară ploaia, ți-o întoarce pe dos. Cumva, cumva, rămâi fără. Dar și oricum, noi nu ne grăbim nicăieri. Noi ne bucurăm de drum. A, uite cum e pe aici. Ia să vedeți cum aici e pe aici. Avem atenție la cai. Da, atenție cai și călăreți. Atenție la cai sau la călăreți? La mai mult călăreți. Opa, frână că ne prăpădim. Frână că ne prăpădim. Mulțumim, mulțumim. Ce mare e copacul ăsta, e plin de vâsc. Eu tot nu-mi dau seama unde suntem. Ne-am rătăcit rău de tot, dar noroc cu navigația asta, noroc cu Google Maps-ul, că ne duce. Ne tot duce într-o direcție. Uite pe ăștia, au fost la plimbare. Plăcere. Gata, am reușit și am scăpat de pe drumurile alea comunale. Lane-uri se cheamă aici în Anglia. Drumuri de alea pe câmp și intrăm pe autostradă acum. Suntem pe drumul cel bun. Uite, diverte trafic, trafic diverte. Haideți să o luăm pe aici, pe unde am venit. Haideți să o luăm un pic prin sat ca să vă arătăm cum e și prin sat. Prin sat, nu e sat. Prin orașul principal. Haideți să vă arătăm din ce cauză era închis drumul. Hai să vedeți cât de mare este râul, cât a crescut. Ia uite că acum trecem peste el. Suntem pe pod. Ne arăți tu, Ingrid? Da. Filmezi? Ia să vedeți cât de mare e râul și de ce ne închiseseră drumul. Uite, filmează pe partea ta. Se vede mai bine. Și aici am trecut de râu și ăsta e parcul de lângă râu care e plin de apă. Ia uite, tot la tine, Ingrid, cred că e tot pe partea ta. E parcul de lângă râu care este plin, plin, plin cu apă. Tot parcul, toată lunga râului. Nu e nimeni în parc, ia uite, să se joace. Vedeți, acolo e dita mai palta. Da, și uite aici. Uite și aici. Ia uite aici, uite în față ce frumos e, Ingrid. Au căzut, din păcate, au căzut multe stânci pe multe pietre pe drum. Noi avem noroc și au eliberat drumul, dar zilele trecute era blocat de pietre. Dar vin repede să le libereze aici dacă se blochează un drum. Pentru că am ajuns la civilizație, vă spunem la revedere și nu uitați să vă abonați pentru mai multe aventuri de aici din Anglia. Da? Până data viitoare, vă pupăm, pa, pa!